Nu da scroll mai departe, pentru că am o super ofertă pentru tine. Ce vezi tu acum pe ecran este cel mai tare rulou pentru pick-up din lume. Este vorba despre ruloul Roll Plus de la Tessera 4x4, singurul rulou de pe piața mondială care are inteligență artificială incorporată și poate fi acționat cu comenzi vocale, din telefon sau chiar și din telecomandă. Este construit integral din aluminiu și este fabricat în Grecia. Pentru a beneficia de oferta specială, trebuie să intri pe edk.ro, să îți alegi produsul preferat și să folosești codul EROL5 pentru o reducere de 5%.